Originile prejmerului se pierd în negura vremii. Se presupune că în acest loc a existat o așezare mai veche, de origine slavă, fapt confirmat de toponimul românesc și maghiar al localității. Cetatea Prejmer a fost construită de către cavalerii teutoni și consolidată de către călugării cistercieni. Intrarea se face printr-un culoar cu arcade, cu tavan din lemn vechi și pavaj din piatră, care duce în curtea brutarilor. Multe din scenele cunoscutului film Buzduganul cu 3 peceți au fost filmate aici. Prejmerul era prima localitate care primea loviturile turcilor veniți prin pasul Buzău, de aceea regele Sigismund de Luxemburg a dispus ridicarea unor sisteme de apărare. Printr-un fel de tunel, ajungi în curtea circulară, în mijlocul căreia se află biserica. În partea de sus se află un grilaj de lemn armat cu oțel, care are posibilitatea de a închide brusc accesul în cetate. În partea interioară a zidurilor, cămăruțele așezate ca niște faguri adăposteau pe cei asediați în cetate. Cetatea se înalță pe 3 nivele, cu 272 de camere, numerotate pe ușa din lemn scorojit la intrare. Câte numere de case erau în sat, tot atâtea încăperi erau și în cetate. Aceste camere erau folosite de săteni pentru a depozita proviziile și a avea unde să se poată refugia în caz de pericol. Mai întâi a fost construită biserica în anul 1240, apoi în 1427 au fost înălțate și zidurile cetății. Al doilea etaj al cetății găzduiește numeroase obiecte vechi, cum ar fi uneltele meșteșugărești sau războaie de țesut. De asemenea, pe acest etaj se afla și prima clasă de elevi din acele timpuri. S-au păstrat băncile, socotitoarea, instrumente de scris și dulapuri din lemn vechi.
În zidurile cetății sunt niște guri de foc prin care se turnau smoală, apă clocotită, ulei încins. Un drum de strajă folosea pentru aprovizionarea luptătorilor de la crenele. Coridoarele sunt răcoroase și prăfuite de trecerea vremii. Dau impresia că te-ai rătăcit prin repetarea arhitecturii de interior. Considerată cea mai puternică biserică-cetate medievală din estul Europei, construcția a fost ridicată sub hramul Sfintei Cruci. Cavalerilor teutoni li se datorează planul în cruce greacă, unic în Transilvania, dar având corespondent în câteva biserici din nord-estul Germaniei. Având o arhitectură deosebită în stil gotic burgund, introdus de cistercienii de la Cârța, biserica impresionează prin postura sa impozantă cu o înălțime de 45 de metri, situată în centrul cetății. Biserica are 3 intrări. În fața intrării principale există și astăzi Piatra Rușinii. Este o piatră foarte veche de 100 de kilograme, unde erau legați bărbații care furau și femeile care păcătuiau. Altarul triptic din secolul al XIV-lea este cel mai vechi din Transilvania. În mijloc este Isus, Maria și Sfântul Ioan, iar în părțile laterale alte scene importante din Biblie. Altarul din lemn este pictat pe ambele fețe. În interiorul bisericii se găsesc bănci vechi din lemn, covoare tradiționale și niște panouri cu numele sătenilor care s-au jertfit pe câmpurile de luptă. Arhitectura gotică impresionează și prin forma de cruce a geamurilor. Ferestrele sunt poziționate strategic pentru a lăsa razele de lumină să pătrundă în interior sub anumite unghiuri. Sus este orga veche din anul 1800,
care încă funcționează. Sunt păstrate în două dintre încăperile interioare bucăți de piatră sculptată cu citate care datează de la începuturile construcției. În partea stângă se află amvonul la înălțime față de sol, cu coloane sculptate în jurul lui. În 1999, biserica a fost înscrisă pe lista Patrimoniului Cultural Mondial UNESCO.